Salut, eu sunt Vlad și simțeam că trebuie să fac un diss track pentru foarte mulți youtuberi. Sper să vă placă, e doar o glumă. Subscribe la Cristi Ro, Constanța Vibes. Yo. Max. Ăla e canal de gaming, e mai mult o glumă. Am cam observat că pui din săptămână în săptămână. Nu lua în serios, băiete, fac o țară fericită. Cred că acum reacționez ca o fetiță nebunită. Ok. Stați ușor că n-am uitat de Shelly. Spune-mi, cum e să nu-ți mai sară decibelii, Teo? Zici că nu mai sar fanii pe tine. Eventual încerc să pui o poză cu mine. Până și eu am observat, probabil de asta, frate, te-ai și pus pe alergat. Îți plac banii, nu înjuri, frate, nu ești bine, ești cam penibil, zău. Du-te coaliția pentru familie. Ha, ha, ha. Fural, tot ce să faci tu este anormal. Ce să vii cu content bun, la totul e banal. Și la bătrânețe voi fuma cel dintr-o pipă, amintindu-mi că în copilărie te îmbrăcai ca Justin Bieber. Unde vechiul content, frate, chiar îi duc dorul. Tu la evenimente știi doar să-ți aranjezi părul. Nu știu ce să zic. Mă bucur că ați venit. Chiar nu știu ce să zic. Mi-aduce aminte de o persoană, de Mimi. Îți fac diss track și ție, dar n-ai nicio vină. Poate mai faci un clip, oh my god, sunt virgină. E atât de cringe cât mi-au apărut rânduri. Pe bune, fraților, 1.000.000 de vizuri. Cu fața aia vrei să te urci la volan. Tu chiar ai încercat să faci collab cu Vural. În trecut a fost și încă este un fan. Cred că e timpul să mă iau și de Andra Gogan. Nu știi ce să faci pentru atenție, frate. Nimănui nu-i pasă că arăți ca Ariana Grande. De-abia aștept să se enerveze și Răzvan să vă statul pe Facebook că Vlad e bădăran. Nici nu o să îndrăznești să te iei de mine, man. Să nu uităm că ești pe YouTube de mai puțin de un an. Îți văd filmele pe foaie ca un motor uns. Să știi că nimănui nu-i pasă, frate, că te-ai tuns. Dar să nu uităm de cel mai important, de mine. Încerc să impresionez, dar râd toți de mine. Încerc să fac de toate, dar niciodată nu e bine. Când mă gândesc la viitor, mă trec niște fiori. Când stau în picioare, zici că am două scobitori. Nu știu ce să fac, am gânduri cap. Eu am încercat, mă dau peste cap de la o vreme. M-am cam lăsat de filmat și de postat. Ăsta am fost eu, v-am pupat.